Am stat pentru prima dată în locul acesta în urmă cu câțiva ani de zile, când într-o seară fratele Valentin m-a invitat să văd locul care era doar proiect pentru noua casă de rugăciune a Bisericii Baptiste Române din Chicago. N-am putut intra înăuntru, erau închise cele mai multe uși, dar am stat în curte și ne-am rugat. Și ne-am rugat atunci ca în suveranitatea Lui, în îndurarea Lui, Dumnezeu să deschidă ușile. Mă bucur astăzi din toată inima și îi mulțumesc Lui Dumnezeu că locul acesta este o casă de rugăciune. Îi mulțumesc Lui Dumnezeu pentru oamenii care au hotărât să stea astăzi într-o casă de rugăciune. Mulțumesc fraților păstori pentru invitația de a petrece cu dumneavoastră această zi de sărbătoare multiplă. 37 de ani de la înființarea acestei biserici și un an de când Dumnezeu v-a dat harul să vă mutați în această casă de rugăciune. Cu această ocazie, vă rog să primiți salutul plin de dragoste a Bisericii Baptiste Emanuel din România, din Oradea, a Universității Emanuel și a celor care vă iubesc și să roagă pentru dumneavoastră nu doar din Oradea, ci din întreaga țară. Ne bucurăm împreună cu dumneavoastră de harul lui Dumnezeu și ne rugăm ca harul să vă fie înmulțit. Și vă așteptăm cu toată dragostea în țară. Niciun om nu poate alege vremea în care să trăiască. Dar fiecare om poate să aleagă ce anume să facă în vremea în care trăiește. Niciunul dintre noi n-am avut posibilitatea să alegem dacă să ne naștem sau nu în această vreme. Dar fiecare dintre noi are posibilitatea de a alege ce anume să facă cu viața lui în vremea în care trăiește. Mesajul pe care Duhul lui Dumnezeu mi l-a pus pe inimă pentru dimineața aceasta este din cartea lui Neemia. Dacă va îngădui Dumnezeu să ajungem și serviciul divin din seara aceasta, ne vom ocupa de un alt subiect din Sfânta Scriptură și anume de valoarea sufletului pe care l-a așezat Dumnezeu în noi. Cât valorează sufletul unui om? Vă rog să deschideți la cartea Neemia, capitolul 2. Înțelegând că nici Neemia n-a putut alege vremea în care să trăiască, dar a putut alege ce anume să facă în vremea în care a trăit. Neemia s-a născut și a trăit în vremea Imperiului Babilonian și Medopersan. S-a născut în robie. N-a avut posibilitatea să aleagă el vremea și nici locul unde să se nască. A fost decizia suverană a lui Dumnezeu. Dar dacă nu poate alege vremea și nu poate alege locul, poate alege ce anume să facă. Și din fragedă tinerețe, Neemia alege să fie un om de caracter. Alege să fie om integru. Om pe care te poți bizui. Și în vremea de atunci, și în vremea de astăzi, asemenea caractere se găsesc rar. Este criză mondială de oameni de caracter. Este criză în lumea politică, este criză în lumea afacerilor, este criză în lumea spirituală, este criză în familie de oameni de caracter. Neemia alege să fie om de caracter, să fie om integru. Da să fie da, nu să fie nu și viața lui să fie o viață de integritate. Și pentru că în vremea de atunci, ca și în vremea de astăzi, se căutau oameni de caracter, oameni integri, împăratul, cel care conducea cea mai mare putere politică și militară a vremii, caută și el un om de caracter. Și el caută un om integru pentru slujba de paharnic. Pentru că în vremea de atunci,
ca și în vremea de astăzi, erau foarte multe comploturi. În vremea de atunci, cele mai cunoscute căi de a curma viața unui conducător era să îi torni o travă în mâncare sau băutură. Așa că fiecare împărat avea nevoie de un om de încredere care să îi toarne băutura în pahar și să guste din ea înainte de a bea împăratul. Un asemenea om avea acces nelimitat în preajma împăratului în toate ocaziile speciale. Împăratul caută un asemenea om pe care să se poată bizui și în mâna căruia să-și încredințeze viața. Pe cine altul să găsească decât omul care hotărât să fie de caracter? Neemia este omul acela. Un fiu al robiei ajunge paharnic la curtea împăratului. Dar nu doar împărații caută oameni de încredere. Nu doar conducătorii caută oameni de caracter. Oameni de caracter caută și Dumnezeu. La un moment dat, în Vechiul Testament, Dumnezeu strigă în tot universul acesta, caut un om. În tot universul, Dumnezeu caută un om. Un om pe care să se poată bizui Dumnezeu. Dumnezeu caută un om. Este atât de ciudată această căutare din partea lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu l-a creat pe om. Este ciudat să vezi Creatorul căutând în creația lui un singur om. Caută un singur om. În vremea lui Neemia, nu doar împăratul găsește un om de caracter, ci și Dumnezeu găsește un om pe care se poate bizui. Omul de încredere a lui Dumnezeu. Omul pe care se poate bizui Dumnezeu. Omul care este preocupat de lucrarea lui Dumnezeu. Cartea lui Neemia ne prezintă viața acestui om pe care Dumnezeu se poate bizui, pe care ceilalți oameni se pot bizui. Dumnezeu îngăduie ca viața acestui om să fie prezentată în cartea care îi poartă numele. Cartea aceasta, scurtă, doar 13 capitole, tratează două mari subiecte. Prima parte, cum anume omul de încredere al lui Dumnezeu rezidește zidurile Ierusalimului. Partea a doua, modul în care acest om de încredere al lui Dumnezeu rezidește poporul lui Dumnezeu, comunitatea oamenilor lui Dumnezeu. Nu doar zidurile, ci și poporul. Omul acesta pe care se poate bizui Dumnezeu ne este prezentat în termeni atât de simpli și totuși atât de prețioși. Un asemenea om are perspectiva lui Dumnezeu asupra istoriei și asupra lucrării. Omul pe care se poate bizui Dumnezeu are perspectiva lui Dumnezeu asupra istoriei și asupra lumii. Dacă citim în cărțile profetice, mereu Dumnezeu îi întreabă pe profeți chiar la începutul perioadei lor de profeție. Ce vezi? Dumnezeu îl întreabă pe Ieremia la începutul lucrării profetice. Ieremia, ce vezi? Și Ieremia spune, văd un smochin. Dumnezeu spune, bine ai văzut. Apoi îl întreabă din nou, Ieremia, ce vezi? Ieremia spune, văd un cazan. Și Dumnezeu îi spune, bine ai văzut. Cu alte cuvinte, Dumnezeu verifică vederea profetului înainte de a-l trimite lucrare. Dacă un om nu vede lucrurile așa cum le vede Dumnezeu, nu este bun pentru lucrarea lui Dumnezeu. Dacă nu vezi lucrurile așa cum le vede Dumnezeu, nu vei putea să te duci pe calea pe care vrea Dumnezeu să mergi. Neemia vede lucrurile așa cum le vede Dumnezeu. Ce vede Neemia? Vede starea Ierusalimului. Vede starea cetății care a fost pusă deoparte ca să poarte numele lui Dumnezeu, să fie locul zidirii templului lui Dumnezeu, să fie locul de unde lumina Evangheliei să meargă până la marginile pământului. Și Neemia se uită prin ochii celor care vin de Ierusalim și vede ruina. Vede starea de jale, vede că zidurile sunt dărâmate și porțile sunt arse de foc. Neemia vede lucrurile așa cum le vede Dumnezeu. Și cu toate că vede istoria așa cum se vede de sus, Neemia nu se ancorează niciodată în istorie. Neemia nu se ancorează în lucrurile de jos.
Chiar atunci când lucrurile de jos pot să fie pricine de încredere, noi nu ne ancorăm niciodată în lucrurile de jos, spune Apostolul Pavel. Pentru că lucrurile care se văd sunt trecătoare. Neemia se ancorează în caracterul lui Dumnezeu și în suveranitatea lui Dumnezeu. Indiferent cum este istoria, dacă ni se pare promisătoare sau deprimantă, tăria noastră este în Dumnezeu. Noi suntem ancorați în Dumnezeu și ne uităm la lucruri din perspectiva lui Dumnezeu. Așa că Neemia se ancorează în caracterul lui Dumnezeu și în suveranitatea lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu este sfânt și drept. Sfințească-se numele Lui. Dumnezeu este și suveran. Dumnezeu este stăpân peste toate lucrurile. E adevărat că Imperiul Medo-Persan avea un împărat care era cel mai tare om a vremii, cel mai puternic om a vremii, și Neemia era în mâna împăratului. Dar Neemia mai vede ceva. Împăratul este în mâna lui Dumnezeu. Cartea Proverbelor ne spune că inima împăratului este în mâna lui Dumnezeu. Și Dumnezeu o îndreaptă încotro vrea el. Așa că atunci când Neemia se uită la istorie, vede care este imperiul, cine este împăratul și deasupra tuturor Neemia îl vede pe Dumnezeu. Și pentru că Dumnezeu este la cârma întregului univers, pentru că Dumnezeu conduce istoria, pentru Neemia Dumnezeu este suficient. Dacă Dumnezeu este stăpân peste toate, Dumnezeu îmi este de ajuns. În vremea lui, Neemia alege să se ancoreze în caracterul lui Dumnezeu și în suficiența, în suveranitatea lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu este credincios. După sute de ani, când Apostolul Pavel stă de vorbă cu Dumnezeu în rugăciune și cere Domnului să îi ia țepușul, răspunsul pe care îl primește Pavel din cer este acesta: Pavele, harul meu îți este îndeajuns. Harul lui Dumnezeu este îndeajuns pentru omul care se uită așa cum se uită Dumnezeu la realitate. Harul lui Dumnezeu este îndeajuns pentru că El este stăpân peste toate. Același apostol Pavel, când înțelege suveranitatea lui Dumnezeu, spune: pot totul în Hristos care mă întărește. Neemia, la vremea lui, se uită la suveranitatea lui Dumnezeu și este îndeajuns să știe că Dumnezeu este suveran. Chiar dacă tot iadul, chiar dacă toată lumea sunt împotriva lui, dacă Dumnezeu este la cârmă, harul lui ne este de ajuns. Chiar dacă toți sunt împotriva ta, harul lui Dumnezeu îți este de ajuns. Chiar dacă toate se năruie împrejurul tău, Dumnezeu ne este de ajuns. Neemia se uită la suveranitatea lui Dumnezeu și mai înțelege ceva. Că Dumnezeu poate schimba istoria. Dacă Dumnezeu este suveran, Dumnezeu poate schimba istoria. Dumnezeu poate schimba oameni, Dumnezeu poate schimba soție, Dumnezeu poate schimba soț, Dumnezeu poate schimba copii, Dumnezeu poate schimba vecini, Dumnezeu poate să schimbe întreaga istorie. Pentru că Dumnezeu are toată puterea în cer și pe pământ, binecuvântat să fie numele Lui. Uneori însă ne uităm și ne se pare că Dumnezeu nu poate schimba pe anumiți oameni. Când am venit aseară târziu înspre Chicago, îi spuneam fratelui Valentin, am fost repartizat la un exit row în avion și pe partea cealaltă a avionului, unde erau doar două scaune, s-au așezat două persoane, am înțeles foarte curând că erau soț și soție, și din Colorado până la Chicago s-au certat într-una și s-au înjurat unul pe celălalt. A fost cel mai lung spectacol de ceartă și înjurături la care am participat în viața mea. Dacă nu eram în avion, plecam de acolo. Dar pentru că eram în avion și era avionul plin, n-am avut unde să plec. Așa că am ascultat să văd pentru ce se ceartă. S-au certat pentru următorul lucru. Soția a nimerit pe scaunul de lângă fereastră. Fiind exit row, scaunul de lângă fereastră nu se înclină în spate. El era pe scaunul pe interval și scaunul lui se înclina pe spate. Și soția i-a cerut să-i dea voie ei să stea pe scaunul care se înclină pentru că este mai confortabil. Și el nu i-a dat voie. Și pentru asta s-au certat 2 ceasuri și jumătate. Și s-au înjurat cumplit.
Te uiți la oamenii aceia și întrebi, mai este șansă pentru ei? Mai este vreo scăpare pentru oamenii aceia să iasă din încrâncenarea în care sunt? Neemia se uită și înțelege, Dumnezeu e suveran. Dumnezeu poate să-i schimbe și pe oamenii aceia. Dumnezeu poate să-l schimbe pe soțul tău. Dumnezeu poate să schimbe soția ta. M-am uitat la ei și la un moment dat, când doamna a plecat la toaletă, l-am întrebat discret pe om, de ce nu schimbă scaunul cu ea? Dacă asta ar face pace, de ce nu face gestul acesta? S-a uitat la mine, parcă ar fi căzut din lună și a zis, ai dreptate. Așa că s-a dus el pe scaunul celălalt și când a venit soția, așteptam să văd ce se va întâmpla. A continuat cearta. Și am ascultat acum de ce se ceartă. Și a spus, nu mi-a mai rămas decât 40 de minute ca să stau pe scaun comod. De ce m-ai văduvit de scaunul acesta de la început? Și s-au certat iarăși până când am aterizat. Te uiți la asemenea situații și ți se par imposibile. Și dacă ești prins tu în ele, te întrebi, îmi este îndeajuns suveranitatea lui Dumnezeu? Și cum să reacționezi în asemenea împrejurări? Neemia se uită la tragedia mult mai mare, nu doar o singură familie, nu doar un singur scaun incomod. Neemia se uită la cetatea lui Dumnezeu dărâmată, se uită la ziduri care sunt distruse, se uită la porți care sunt arse, se uită la rușine, se uită la ceea ce Dumnezeu a planificat să fie cetatea de unde se duce Evanghelia la marginile pământului, să cunoască tot suveranitatea lui Dumnezeu și este în ruină. Și Neemia înțelege că Dumnezeu este suveran. Ce poți să faci când auzi asemenea lucruri și când vezi asemenea lucruri? Istorisirea lui Neemia, fiului Hakalia, în luna Chișleu, în al 20-lea an, pe când eram în capitala Susa, a venit Hanani, unul din frații mei și câțiva oameni din Iuda. I-am întrebat despre iudeii scăpați care mai rămăseseră din robie și despre Ierusalim. Ei mi-au răspuns, cei ce au mai rămas din robie sunt acolo în țară, în cea mai mare nenorocire și ocară. Zidurile Ierusalimului sunt dărâmate și porțile sunt arse de foc. Când am auzit aceste lucruri, am șezut jos, am plâns și m-am jelit mult. Am postit și m-am rugat înaintea Dumnezeului Cerului și urmează rugăciunea lui Neemia. Omul de caracter pe care se poate bizui Dumnezeu se uită la lucruri și le vede așa cum le vede Dumnezeu. Neemia nu le pictează mai roz pentru noi. Neemia nu le face să arate mai promițător. Neemia se uită să vadă ziduri arse de foc, porți distruse, cetate care este în ruină, oameni care sunt în rușine. Asta e realitatea. Dacă asta e realitatea, așa ne uităm la ea. În slujba de păstor, ajung uneori în vizite în familii și întreb cum se înțeleg în familie. Și îmi spun că se înțeleg bine și uneori folosesc chiar fraze evlavioase și spun mulțumim lui Dumnezeu că e bine. Și după câteva vreme aflu că este tragedie și sunt pe punctul de a se despărți și întreb, când am fost la voi în familie și v-am întrebat cum sunteți, de ce nu mi-a spus că sunt tensiuni? Știți care e răspunsul? N-am vrut să ne facem de rușine. Și întreb și acum de ce sunteți? Acum sunteți de cinste? Dragilor, nu încercați niciodată să vopsiți peste rugină. Nu încercați niciodată să pictați lucrurile altfel decât sunt. Dacă este necaz, este necaz. Dacă este tragedie, e tragedie. Dacă sunt lucruri de rușine, sunt lucruri de rușine. Ne uităm la ele cum sunt. Dumnezeu se uită la lucruri așa cum sunt. Și oamenii lui Dumnezeu se uită la ele așa cum sunt. Dar nu se opresc acolo. Când Neemia le vede așa cum sunt, Neemia devine un om a rugăciunii și apostului. Neemia este omul care se duce înaintea lui Dumnezeu și mijlocește pentru starea Ierusalimului. Neemia se duce înaintea lui Dumnezeu cu plâns, cu post și rugăciune. Este un om care evaluează corect situația, dar se duce înaintea lui Dumnezeu și stă înaintea lui Dumnezeu topit în rugăciune. Când citim capitolul acesta, ni se pare că Neemia a avut doar o rugăciune simplă din câteva versete și apoi s-a terminat, totul s-a schimbat. Dar dacă ne uităm la capitolul 2, ni se spune, în luna Nisan, în al 20-lea an, atunci Neemia stă de vorbă cu împăratul. Începe să se roage în luna Chișleu. Asta înseamnă că începe rugăciunea în decembrie
Și abia prin aprilie încep să apară schimbări. Imaginați-vă rugăciune din decembrie și post din decembrie și Nehemia se roagă, se roagă și în fiecare zi se uită să se vadă ce se schimbă în lume. Și nu se schimbă nimic. Se roagă în decembrie și se încheie luna decembrie și nu se schimbă nimic. Se roagă în luna următoare și nu se schimbă nimic. Se roagă în luna următoare și încă o lună și nu se schimbă nimic. Așa ni s-ar părea nouă. Până în luna Nisan, când împăratul constată că s-a schimbat ceva. Ce s-a schimbat? S-a schimbat Nehemia. Dragilor, rugăciunea înainte de a-i schimba pe ceilalți, trebuie să ne schimbe pe noi. Înainte de a schimba lumea, rugăciunea îl schimbă pe Nehemia. De ce? Pentru că Nehemia stă înaintea lui Dumnezeu, stă în părtășie cu Dumnezeu, se topește înaintea lui Dumnezeu, este mistuit de lucrurile care îl pasionează pe Dumnezeu și trăind cu Dumnezeu în părtășie, Nehemia începe să fie tot mai schimbat, tot mai diferit de ceilalți oameni. Așa de diferit încât împăratul constată că Nehemia nu mai este cum a fost. Rugăciunea, înainte de a schimba pe alții, trebuie să ne schimbe pe noi. Lucrurile cu care suntem în părtășie ne schimbă, ne influențează. Nu cunosc foarte bine bisericile române din America, dar le cunosc destul de bine pe cele din România. Și de multe ori când mă duc la biserica unde slujesc ca unul dintre păstori, mă uit la câteva persoane din biserică și înțeleg că s-a schimbat telenovela la televizor. Știți pe ce îmi dau seama că s-a schimbat telenovela? Se schimbă freza. Sunt câteva persoane în biserică care își copiază lucrul, imaginea, după ceea ce este pe ecran. Și îmi dau seama că s-a schimbat telenovela pentru că li s-a schimbat înfățișarea. Dar tot așa de bine se vede dacă cineva umblă cu Dumnezeu că îi se schimbă înfățișarea. Când aprozii și cei care erau în curtea marelui preot îi spun lui Petru: nu încape îndoială că și tu ești unul dintre ucenicii lui, pentru că și cine îl dă de gol? Vorba te dă de gol. Dacă umbli cu Hristos, vorba te dă de gol. Dacă ești un om a rugăciunii, lucrurile care se întâmplă în viața ta te dau de gol că ești un om a rugăciunii. Lucrurile care se întâmplă umblând cu Dumnezeu sunt lucruri care se văd și împăratul vede. Rugăciunea îl schimbă pe Nehemia. Doamne, câtă nevoie este în vremea noastră de oameni care să fie schimbați aici pe pământ, să arate tot mai mulți ca oameni ai cerului și să ne arătăm ca oameni ai lumii de aici. Pentru că noi suntem cetățeni ai cerului împreună cu sfinții. Împăratul vede că s-a schimbat Nehemia. Transformarea este vizibilă. Și îl întreabă Nehemia: de ce ți este fața tristă? Îmi dau seama că ce s-a întâmplat cu tine este o transformare care nu-i din pricină de boală. Ești cu fața schimbată, dar e vorba de ceva ce s-a întâmplat în inima ta. Nu este vorba de boală, ci este vorba de ceva mult mai profund. În momentul acela, Biblia spune că Nehemia s-a rugat Domnului. Eu m-am rugat Dumnezeului cerului și am răspuns împăratului ceea ce Dumnezeu îi dă să răspundă. Și înaintea împăratului, Nehemia rămâne un om a rugăciunii. Și înaintea celui mai influent om al lumii, Nehemia îl onorează înaintea tuturor. Înainte de toate și mai presus de toate, pe Dumnezeul cerului și stă de vorbă cu el. Și în timp ce stă de vorbă cu Dumnezeu, Biblia spune că Dumnezeu i-a dat trecere. Mâna cea bună a Dumnezeului meu a fost cu mine. Când un om este un om a rugăciunii, Dumnezeu schimbă lucrurile. Vă pot mărturisi lucrul acesta din mica mea experiență personală. În 1990, în luna octombrie, am fost invitat în Marea Britanie și am primit o decorație din partea lui Margaret Thatcher, care era prim-ministru a Marii Britanii în vremea aceea, și a urmat o recepție. În timp ce se desfășura recepția, doamna prim-ministru a venit înspre mine cu un pahar cu șampanie. Era un ospătar care avea o tavă cu pahare cu șampanie și a venit să ciocnească un pahar de șampanie cu mine.
Eu am luat hotărârea în anii tinereții mele să nu pun băutură alcoolică în gură, în niciun fel de împrejurări, cu niciun fel de ocazii, și m-am uitat la situația pe care eram. Primul ministru al Marii Britanii vrea să ciocnească un pahar de șampanie cu mine. Așa că i-am spus, doamna prim-ministru, este o zi mare în viața mea și aș vrea să-L onorez pe Dumnezeul meu. Îmi dați voie să mă rog? N-am să uit niciodată scena, a luat paharul, l-a pus pe tavă și a spus, cu toată bucuria, i-a rugat pe toți să fie atenți și a spus, pastorul din România vrea să se roage. Am plecat capul și m-am rugat și l-am binecuvântat pe Dumnezeu și m-am rugat pentru țara din care provin, m-am rugat pentru istoria țării noastre și pentru mântuirea ei. Și când am terminat rugăciunea, a continuat o discuție cu totul pe alte subiecte. Când am terminat discuția cu primul ministru, a venit ministrul de externe a Marii Britanii și mi-a spus, am o rugăminte. De seară voi avea o recepție pentru diplomații acreditați la Londra și vreau să te invit să te rogi și acolo. Am acceptat invitația și seara le-a spus tuturor, vom face ceva neobișnuit în lumea diplomatică. Noi nu avem aspecte religioase în lumea diplomatică, dar astăzi avem un pastor din România și l-am invitat să se roage pentru noi. Așa că am să vă rog să vă ridicați la rugăciune și s-au ridicat la rugăciune. Aș fi vrut să pun atunci toată Scriptura într-o rugăciune, dar l-am binecuvântat pe Dumnezeu și m-am rugat pentru mântuirea lor și pentru mântuirea țărilor noastre. S-a încheiat rugăciunea și ziua aceea a deschis mai multe uși decât oricare altă întâlnire pe care am avut-o în viața mea. Dragilor, când îl onorăm pe Dumnezeu, Biblia spune, Dumnezeu nu își împarte slava cu nimeni. Dumnezeu este Cel care merită toată cinstea în cer și pe pământ. De aceea când ești în fața șefului tău, când ești în fața colegilor tăi, când ești în fața dușmanilor tăi, când ești în fața împăratului și a dregătorilor, onorează-L pe Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu se uită la oamenii pe care se poate bizui și El spune, voi cinsti pe Cel ce mă cinstește. Dumnezeu se uită la oameni care sunt gata să-L cinstească și Nemia îl cinstește pe Dumnezeu înaintea împăratului, înaintea întregilor dregătorilor din întreaga curte împărătească. Și când Dumnezeu se uită la Nemia, are o viață spirituală care este plăcută lui Dumnezeu, are o mărturie care are impact în generația lui. Dumnezeu spune, cu omul acesta pot schimba istoria. Îngăduiți-mă aici o observație. Trăim într-o vreme în care se discută mult despre relevanță. Și sunt oameni care spun, noi creștini ar trebui să fim mai relevanți în lumea noastră. Și eu întreb, relevanți în termenii cui? Relevanți în lumea noastră în termenii cui? Când biserica Domnului a fost relevantă pe pământ, a fost relevantă în termenii cerului. Dragii mei, frați și surori, pământul n-are nevoie de mai mult pământ să rezolve problemele pământului. Lumea n-are nevoie de mai multă lume ca să rezolve problemele lumii. Lumea niciodată nu și-a putut rezolva problemele și lumea are nevoie de mai mult cer. Lumea are nevoie de Hristos Domnul. Noi suntem relevanți în lumea aceasta în termenii cerului. De aceea biserica pe pământ este poporul lui Dumnezeu. Noi suntem cetățeni împreună cu sfinții, oameni din casa lui Dumnezeu. Și așa să ne ajute Dumnezeu să trăim. Nemia este un om care îl onorează pe Dumnezeu și umblă în părtășie cu El. Nu contează unde se află, în compania cui se află. Este un om care stă înaintea lui Dumnezeu și se ancorează în Dumnezeu. Dar când se roagă, nu se roagă ca unul care spune, Doamne, trimite pe cine vrei. Nemia nu se roagă ca unul care îi dă lui Dumnezeu porunci. Nu se roagă ca unul care îi cere lui Dumnezeu să lucreze el în timp ce Nemia va avea o viață ușoară. Nemia este omul care se roagă și în timp ce se roagă, se pregătește pentru lucrare. Împăratul m-a întrebat ce ceri. Și eu m-am rugat Dumnezeului cerului și am răspuns împăratului, dacă găsești cu cale împăratului și dacă robul tău îi este plăcut, trimite-mă în Iuda, la cetatea mormintelor părinților mei, ca să o zidesc din nou. Dacă am căpătat trecere înaintea ta, spune Nemia, trimite-mă pentru că sunt gata să mă apuc de lucru. Trimite-mă pentru că sunt gata să intru în acțiune cu Dumnezeu. Am un prieten și partener de rugăciune în România și într-o zi după rugăciune mi-a spus Paul, de ani de zile mă rog ca Dumnezeu să trimită trezire spirituală în România.
Dar vreau să mărturisesc ceva. Tot timpul în inima mea, nemărturisit, spun: Doamne, dar începe trezirea cu altcineva, nu cu mine. Doamne, mă rog pentru trezire spirituală, dar m-aș bucura să încep cu altcineva. Și l-am întrebat: de ce ai vrea să înceapă cu altcineva? Și a spus: mi-e teamă să înceapă cu mine. Mi-ar fi teamă să înceapă cu mine pentru că mi-a schimbat total toată viața și toate planurile. Dacă ar începe trezirea cu mine, m-ar scoate din toate lucrurile care încă îmi sunt dragi. Mi-aș dori trezirea de a să înceapă cu altcineva. Așa că ne-am dorit trezirea de a să înceapă cu altcineva. Să fie toți din jurul nostru treziți. Să fie toți din jurul nostru evlavioși, oamenii ai rugăciunii, oamenii ai postului, oamenii ai evlaviei, oamenii sfinți, toți din jurul nostru, dar noi să rămânem așa cum suntem. Neemia este ca și Isaia înaintea lui: Doamne, iată-mă, trimite-mă. Este un om care, în timp ce se roagă, este tot mai pregătit cu inima, este tot mai pregătit cu viața să împlinească voia lui Dumnezeu. Pentru că a evaluat corect situația, pentru că s-a ancorat în suveranitatea lui Dumnezeu, este gata să meargă înainte. Și vreau să vă rog următorul lucru. Ți-ai evaluat corect starea spirituală a vieții tale? Sunt ziduri dărâmate în viața ta? Sunt porți arse? Ciudată stare la Ierusalim. Cu aproape 100 de ani înainte a venit Iosua cu Zorobabel, au rezidit templul, cu câteva zeci de ani înainte a venit Ezra și au început să-i învețe pe oameni din legea lui Dumnezeu, dar n-au reparat zidurile și n-au reparat porțile. Era poporul lui Dumnezeu fără ziduri și fără porți. Era poporul lui Dumnezeu fără garduri, cu religie, dar fără rânduială. Și fiecare făcea ce voia el la Ierusalim. Dacă citim celelalte capitole din cartea lui Neemia, vom vedea câte lucruri neîngăduite se făceau în Ierusalim, pentru că nu erau ziduri și nu erau porți. Aș vrea să subliniez acest lucru. Cunosc oameni care vor religie fără niciun fel de rânduială. Oameni care vor o religie care să îi lase să iasă pe unde vor ei și să meargă unde vor ei, fără garduri și fără porți. Sună în felul următor. Și întrebarea aceasta sau întrebările de felul acesta le primesc cel mai adesea din partea tinerilor. Mă întreabă în felul următor: frate Paul, dar chiar nu-i voie să bei un pahar? Acum, dacă bei un pahar, chiar o să pierzi cerul? Sau, frate Paul, chiar nu-i voie să mergem la disco? Acum, dacă ne ducem într-o seară și noi la disco, chiar ne pierdem mântuirea? Frate Paul, dacă am face cu tare lucru, chiar credeți că ne pierdem mântuirea? Și îmi pun întrebări de felul acesta, din ce în ce mai îndrăznețe și mai iscoditoare. Îi las să-mi pună toate întrebările și le spun următoarea întâmplare. În Marea Britanie, o doamnă foarte bogată a ajuns la vârsta la care nu-și mai putea conduce singură mașină. Și-a hotărât să-și angajeze un șofer. A anunțat ce condiții pune pentru cel pe care îl va angaja ca șofer, cu un salar foarte atrăgător, și s-au calificat trei oameni care aveau cam aceleași șanse să ocupe postul de șofer. Doamna a vrut să stea de vorbă cu fiecare, așa că l-a chemat pe primul și i-a pus următoarea întrebare. Uită-te la mașina aceasta, și era un Rolls Royce, nou-nouț, uită-te la mașina aceasta și spune-mi, te rog, cu ce viteză poți să mergi înspre prăpastie cu mașina aceasta și să oprești la timp fără să cadă în prăpastie. Omul s-a uitat la mașină și a spus: doamnă, cu asemenea mașină m-aș duce cu 160 de km la oră și când suntem la 10 cm de prăpastie am pus frâna și am înghețat-o pe loc în siguranță. Al doilea a primit aceeași întrebare și a spus: doamnă, eu aș conduce cu 140 de km la oră, când suntem la 20 de centimetri de prăpastie, pun frâna, am oprit-o în siguranță pe loc. Al treilea a spus: doamnă, cu asemenea mașină, asta cât mai departe de prăpastie posibil. Pe care credeți că l-a ales doamna să fie șofer?
De ce? Știți ce mă întreabă oamenii? Frate Paul, cât de aproape putem să mergem de buza iadului fără să cădem în iad? Cât de aproape pot să stau de marginea prăpastiei fără să cad? Și le spun următorul lucru. Dumnezeu nu m-a chemat să păstoresc turme pe marginea prăpastiei. Dumnezeu ne-a chemat să păstorim turma la poala crucii lui Hristos. Și frământarea noastră și dorința noastră este cum putem ajunge mai aproape de Domnul, nu mai departe de El. Când cineva te întreabă cât poți să mergi de departe, vrea un creștin fără garduri, o cale largă, o poartă largă, să meargă unde vrea el. Calea crucii Domnului nostru Iisus Hristos este calea îngustă care începe la Calvar și se termină în glorie. Neemia nu caută o cale largă. Neemia înțelege cetatea lui Dumnezeu, este cetatea lui Dumnezeu în care trebuie să se facă voia lui Dumnezeu și gardurile sunt puse de Dumnezeu și porțile sunt așezate de Dumnezeu ca să fie clară calea lui Dumnezeu pentru toți oamenii și mărturia să fie limpede. Neemia este gata pentru asemenea lucrare. Ți-e dragă calea care n-are garduri și n-are porți? Sunt dărâmături și sunt spărturi în viața ta spirituală, în familia ta, sunt spărturi și dărâmături în umblarea ta prin lumea aceasta? Neemia este gata să înceapă rezidirea. Neemia este gata în vremea lui să împlinească voia lui Dumnezeu și să plătească prețul. O, e adevărat că are dușmani. E adevărat că sunt greutăți. E adevărat că sunt multe obstacole. Dar Neemia refuză orice fel de compromis. Pentru că lucrarea lui Dumnezeu s-a făcut, se face și se va face întotdeauna doar și doar în termenii lui Dumnezeu. Lucrarea lui Dumnezeu se face doar în termenii lui Dumnezeu, nu în termenii noștri. Lucrarea lui Dumnezeu se face întotdeauna doar cu oamenii lui Dumnezeu. Și lucrarea se face doar cu metodele lui Dumnezeu. Neemia înțelege și nu le negociază. Aș vrea să mă apropiu de încheiere în dimineața aceasta în felul următor. Am să vă rog să plecăm capetele în rugăciune așa cum stăm înaintea lui Dumnezeu. Care sunt dărâmăturile din viața ta? Care sunt zidurile pe care le-ai dărâmat și porțile pe care le-ai distrus? Sunt lucruri neîngăduite, sunt relații nepermise, sunt vorbe nepotrivite unui copil al lui Dumnezeu, sunt gesturi, sunt lucruri care n-au ce căuta în viața ta. S-a dărâmat altarul rugăciunii în familia ta? Sau nici măcar n-ai început viața de familie cu un altar a rugăciunii și te-ai obișnuit să ai ziduri dărâmate și porți arse și te întreb de ce viața este atât de pustie și te întreb de ce viața este atât de searbădă. Pentru că ți-ai făcut o cale a ta peste care ai vrut să tragi o spoială de spiritualitate. Neemia este omul care alege în viața lui, în generația lui, alege calea lui Dumnezeu, în termenii lui Dumnezeu, cu metodele lui Dumnezeu. Este omul care poate să încheie cartea spunând, mâna cea bună a Dumnezeului meu a fost peste mine. Ai vrea să-ți poți încheia viața să spui, mâna cea bună a Dumnezeului meu a fost peste mine. Ai vrea să-ți închei viața spunând, mâna cea bună a Dumnezeului meu a fost peste familia mea. Atunci este vremea rezidirii. Este vremea să te reîntorci la calea lui Hristos, la calea îngustă, la poarta strâmtă. Este vremea să te reîntorci la Scriptură. Este vremea să te reîntorci la post și rugăciune. Este vremea să te reîntorci la ascultare. Este vremea să te reîntorci de unde ai căzut. Doamne, înaintea ta
totul este gol și descoperit. Și mulțumim că ești un Dumnezeu al îndurărilor. Ești un Dumnezeu al harului. Ești un Dumnezeu care ne dai mereu și mereu ocazia de a ne pocăi. Ești un Dumnezeu care ne chem mereu, mereu la legământ. Un Dumnezeu care ne chem mereu la calea crucii. Un Dumnezeu care ne-L prezinți mereu pe Fiul Tău, care este calea, adevărul și viața. Mulțumim, Doamne, că ai dat ziduri atât de frumoase bisericii de aici. Doamne, rezidește viața noastră a fiecăruia. Rezidește familii. Rezidește relații. Te rugăm, Doamne, să așezi zidurile acolo unde trebuie să așezate. Dar să fie ziduri ale Tale și nu ziduri ale noastre. Te rog să așezi porțile Tale prin care să intrăm și să fie porțile Tale sfinte, nu porțile noastre omenești. Te rugăm, Doamne, să ne cercetezi familiile. Îndură-Te de casele noastre, Doamne. Dacă sunt spărturi în familie, Doamne, adu vremea rezidirii. Adu vremea rezidirii relațiilor între soți și soții, între părinți și copii, între frați și surori de trup, între rudenii mai apropiate sau mai îndepărtate. Te rugăm să vindeci relațiile, Doamne. Dar, Doamne, dacă s-a dărâmat altarul părtășiei cu Tine și suntem în lumea aceasta de capul nostru, oameni care alergăm și alergăm înspre distrugere, înspre pierzare veșnică, mulțumim că încă o dată Fiul Tău este înaintea noastră și ne cheamă, veniți la Mine, toți cei trudiți și împovărați, și Eu vă voi da odihnă. Mulțumim, Doamne, că a stat la Calvar ca să dărâme zidul păcatului și să înalțe harul neprihănirii și a mântuirii. Mulțumim, Doamne, că s-a înălțat între cer și pământ, ca noi să ne putem înălța sufletele la tronul îndurării Tale. Doamne, Te rog, atinge-Te de fiecare inimă neîmpăcată cu Tine. Atinge-Te, Doamne, cu harul mântuirii. Ajută-i să-și deschidă inima pentru Cel care este Domnul și Mântuitorul, pentru Cel care este Stăpânul, pentru Cel care este calea, adevărul și viața. Te rugăm pentru aceia care au căzut pe cale, pentru aceia care s-au obișnuit deja cu ziduri dărâmate și porți arse. Doamne, Te rog, ridică-i de unde sunt. Întoarce-i înapoi la Tine. Și Te rugăm să faci să rămână harul Tău peste biserica aceasta și peste bisericile din țară și peste bisericile de aici din America. Doamne, înalță-ți numele în mijlocul bisericii Tale. Și Te rugăm să faci asta spre mântuirea noastră și spre gloria Domnului și Mântuitorului nostru. Amin.